Bună, iubiții Domnului, vă doresc o zi binecuvântată. Bine ați venit din nou pe canalul acesta de YouTube, un canal în care vorbim despre Dumnezeu și în prim plan este Dumnezeu pe primul loc. Aș vrea să vă urez o zi binecuvântată tuturor, ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și El să vă însoțească pe oriunde veți merge. Vreau să vă reamintesc un lucru și să gândim foarte limpede că suntem niște oameni slabi și păcătoși. De aceea avem nevoie în viața noastră de Dumnezeu. Ce face Dumnezeu în viața unui om? În primul rând, Dumnezeu îi transformă viața după cuvântul său. Când omul acceptă voia lui Dumnezeu în inima lui. Ce înseamnă să accepți voia lui Dumnezeu în viața ta? În momentul când noi ca persoane acceptăm voia lui Dumnezeu în viața noastră, să nu uiți un singur lucru, pentru că Dumnezeu îți va transforma viața după voia lui. În momentul când nu vei accepta voia lui Dumnezeu în viața ta, să nu uiți un singur lucru. Îți dai seama că ești copilul lui Dumnezeu și că umbli în calea lui Dumnezeu când faci voia lui Dumnezeu. Atunci îți dai seama că Dumnezeu a intrat și ai acceptat voia lui Dumnezeu în viața ta. Înseamnă un singur lucru, că Dumnezeu ne iubește și vrea să ne scape de ceea ce urmează, de relele care sunt pe pământ, de necazurile care se vor înființa în foarte scurtă vreme pe acest pământ. Deja au început și începem începutul durerilor, fraților. Începe începutul durerilor. Și Dumnezeu are un plan pentru tine. Are o salvare pentru tine. În lumea aceasta nu vei găsi niciunde, dar niciunde o salvare decât la Dumnezeu. Singura ta șansă, singura mea șansă este să-mi dau viața în mâna lui Dumnezeu. N-ai vrea lucrul acesta, n-ai vrea ca să-ți dai viața în mâna lui Dumnezeu. Dumnezeu are un plan pentru tine, omule drag. Iubită persoană, ești o persoană iubită de Dumnezeu. Dumnezeu a investit ceva în tine, dragoste, iubire, bunătate, dar poate că nu le-ai găsit încă pentru că nu le-ai descoperit în viața ta. De aceea haide să facem voia lui Dumnezeu. Trăim într-o lume plină de pofte. Trăim într-o lume plină de păcate, într-o lume grea, într-o lume care caută numai plăceri, pofte, destrăbălări și așa mai departe. Și Dumnezeu vrea să te scape de acest lucru. N-ai vrea și tu să scapi de acest lucru, pentru că sfârșitul tuturor acestor lucruri va fi pierzarea. Dumnezeu va duce orice faptă la judecată și în momentul acela, frații mei dragi, iubiții Domnului, țineți minte ce vă spun cuvintele aceștia, vom da socoteală și vom merge în pedeapsa veșnică. Domnul Iisus Hristos a venit în lumea aceasta ca să ne salveze de mânia viitoare și a dat sângele său sfânt pe cruce, a murit pentru noi ca în jertfa lui să avem iertarea păcatelor. Ce înseamnă iertarea păcatelor? Dumnezeu te iartă. În momentul când închei legământ cu Dumnezeu, poți să spui că am credința în suflet, fraților, nu-i de ajuns. Dacă nu închei legământ în apa botezului și nu mărturisești cu gura ta că vrei să-L urmezi pe Iisus, acesta este contractul de lucru, aș putea să spun. Pentru că în momentul când noi mergem la o firmă să ne angajăm, semnăm un contract, citim ce spune în contractul ăla, ce trebuie să facem, dacă nu respectăm normele care sunt scrise în contractul acela, vom fi dați afară. Așa este și cu Dumnezeu. Poți să spui că ai credință în suflet dacă nu respecti normele pe care Dumnezeu le stabilește în dreptul tău. În primul rând, Dumnezeu nu are treabă cu păcatul. În primul rând, Dumnezeu urăște păcatul. Dumnezeu ne cheamă la o viață sfântă, curată, trăită doar pentru El. Îmi aduc aminte ceea ce spunea Apostolul Pavel în epistola către Corinteni. Spunea, fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva, să faceți toate lucrurile spre slava lui Dumnezeu. Adică tot ceea ce voi face eu, să fac spre slava lui Dumnezeu și pentru slava lui Dumnezeu. Câtă vreme eu fac pofte satisfăcătoare și alte lucruri, alea sunt pentru slava vrășmașului, pentru slava diavolului. Și asta mă caracterizează cine sunt. Astăzi am un gând pentru voi, pentru fiecare dintre noi. Iisus ne iubește. Dragostea Lui, îndurarea Lui și pacea Lui ne călăuzește în fiecare dimineață. Bunătatea Lui Dumnezeu este peste noi. Mila și îndurarea Lui nu ne-a părăsit niciodată și nu ne va părăsi. De aceea te chem astăzi la o viață sfântă și îți spun astăzi ție care mă asculți, Iisus te iubește. Vino la El, El are putere să-ți schimbe viața, are putere să-ți asculte rugăciunea. Chiar dacă de multe ori treci prin necazuri, treci prin întristări, treci prin multe probleme, Iisus are o putere să schimbe toate aceste lucruri. În momentul când omul vine sincer în rugăciune înaintea lui Dumnezeu, așa cum spunea Psalmul 32, în Duhul căruia nu este viclenie, Dumnezeu privește la rugăciunea ta și vede cu ce gânduri înalți rugăciunea. Dacă o înalți ca Dumnezeu să-i pedepsească pe alții, asta e viclenie. Dacă înalți o rugăciune ca Dumnezeu să-ți arate lui neamul tău, lui prietenul tău că tu faci mai mulți bani ca el și Dumnezeu să te ajute să-ți dea, asta nu e viclenie. Dumnezeu nu pune seamă pe lucrurile aceștia materiale și ne spune nouă, căutați mai întâi împărăția cerurilor, restul lucrurilor vi s-a va da pe de-o parte. Sau spunea în altă epistolă,
în alte evanghelie, dacă aveți ce îmbrăcați, ce mânca, fiți mulțumitori. Pentru că toate lucrurile, mașinile, bogățiile vor pieri într-o zi. Vor arde. Astea sunt lucruri trecătoare, le pierzi. Ce sunt bani? Azi ai, mâine nu mai ai. Dar credința, dragostea și bunătatea care îți oferă Dumnezeu, asta rămân pe veșnicie. Domnul să ne binecuvinteze, să ne ajute, să ne întărească și să-ți dea putere, să te asculte în zi de necaz și să nu uiți. Iisus te iubește. El ne va iubi, dar haideți să-i facem voia Lui din toată inima. Amin. Dacă ești nou pe acest canal, acesta este un canal creștin, te rog să te abonezi la acest canal, să apeși și pe clopoțel pentru a fi în conformitate cu tot ceea ce voi posta, iar Duhul lui Dumnezeu și bunătatea Lui să te însoțească pe oriunde vei merge. Fraților, eu voi mai posta prin locuri pe unde vom mai merge cu copiii, pentru ca să nu vă plictisesc chiar atât, vom posta mai multe lucruri și cel mai important este să-L arătăm pe Dumnezeu în fața lumii. Fii binecuvântat tu, casa ta și toți cei care ascultați acest video. Amin. Domnul să vă binecuvinteze.